Salutare băieți, suntem aici la Galați Beach Cup cu echipa zile și nou. Salut, salut! El e de beach. Așteptăm va fi o confruntare între Alex și Lau pentru titlul de goalgetter. Sperăm că totul va fi bine și vom ajunge cât mai sus în competiție. Alergăm cât mai mult. Cât mai mult. Street Gal Fest la Galați Beach Cup. Alu Mamaia. Alu Mamaia. La pauză, că am slăbut și portarul meu, autogol, revenim. 3-1. 3-1.